Salut! Acesta este unboxing la Mira White, model MY9003, un telefon de 5 inch cu dual SIM, Android 6 și cameră de 8 megapixel. Niște specificații: o folie de protecție în plus, pe lângă cea aplicată, încărcător USB normal, niște căști și hârtii, garanția și manualul de utilizare. Aștia deoparte. Este un display de 5 inch cu rezoluție 840 pe 480 IPS, cameră pe spate de 8 megapixel cu flash și pe față de 2 megapixel fără flash. USB, spatele se poate deschide și chiar și bateria se poate da jos. Este o baterie de 1900 mAh care se va încărca în 2 ore cu un încărcător original. Haideți să-l și pornim. Are Android 6.0 la bord. Ajutat de 1 GB de RAM, care nu, pentru multitasking nu prea este bine. Minim 2 GB sau 3. Scuzați calitatea, dar nu prea vrea să focalizeze telefonul. Android 6. Se mișcă destul de ok. Nu are lag sau întârzieri mari. Folosesc un Nova Launcher, de aceea se mișcă un pic mai bine ca launcherul original. Conectivitatea are doar 3G și Wi-Fi pe 2,4 GHz. Nu citește 5 GHz. Bluetooth 4.0,
Memoria se mai poate pune un card până la 32 de giga maxim, care iar este o limitare pentru poze și filme. Prinde multe amprente, după câte vedeți, și pe față și pe spate, mai ales pe spate. Spate din plastic, mărgini cu butoane de plastic. Standard pentru 2015, nu pentru 2017. O să revin cu un review peste 2 zile, review complet și niște benchmark-uri și poze cu camera din față și filmare la fel, pe amândouă camere. Aștept opiniile voastre mai jos în comentarii și mai jos iar în comentarii o să aveți un concurs în care puteți câștiga niște coduri de Uplay. Până data viitoare, numai bine!